You will find on the left side, you will find this famous arch, which is a landmark of Skiathos, and you can swim around this arch. And they say that if you swim one time under this arch, you will find a big love in your life. If you swim 2 times, you will get pregnant, and if you swim 3 times, you will have eternal youth. And we will have a departure from La Larga Beach at 10 minutes past 12. 10 minutes past 12. Pengarna Horizon och då på La Larga kommer till veckan. Avresan på La Larga klockan 10:12. Spunem aproximativ premisele aduse pe plaja La Larga. Acum mai devreme ați putut vedea pe partea una dintre cele mai intime plaje ale Skiathosului, plaja Rencunii din golful din Concară și o prima în față, una dintre peșterile din Skiathos, peștera albastră și peștera sănătoasă de partea cealaltă. Imediat ajungem pe plaja La Larga. Numele de La Larga provine de la cuvântul grecesc, de fapt, La Larga în limba greacă înseamnă pietricică, cuvânt care dă și numele plajei. Plaja este acoperită cu mici absolvenți de picele care coboară de pe versantul din spatele plajei. Iar în stânga avem și o formațiune stâncoasă, piatra găurită sau Trivia Petra, așa cum spun grecii. Există și o legendă frumoasă a acestei formațiuni. Se spune că acela care va trece în tot pe sub această arcadă odată va dobândi, va întâlni în viață marea dragoste. Cei ce o face de 2 ori vor aștepta în curând un copil, iar cei ce o vor face de 3 ori vor dobândi viață veșnică. Acum fiecare cu prioritățile lui. Vom rămâne pe plaja La Larga până la ora 12 și 10 minute, repet, ora plecării 12 și 10 minute. O să iau una asta, pe tine să... Dziewczyny, zajmujcie, szybko zajmujcie miejsca.